pun spre vizionare tot o bancnotă de a noastră moldovenească care lumea nu prea cunoaște ce semnifică. Vorbesc despre 200 de lei comemorativi. La prima vedere sunt doar 200 de lei. Însă dacă privim mai atent, vedem inscripția 20 de ani, ceea ce semnifică 20 de ani de la includerea monedei naționale a Republicii Moldova, deci din 1993 până în 2013. Această bancnotă a fost emisă în 2013. Fiind că ea este comemorativă sau jubileară, ea costă mai scump decât prețul ei nominal de 200 de lei. La noi la bancă o putem achiziționa cu 250-240 de lei, însă la nivel internațional ea costă sub 30 de dolari. Mulțumesc mult pentru atenție și sper că a fost utilă această informație. Vă rog mult să scrieți în comentarii mai jos dacă ați știut despre aceasta sau nu ați știut despre aceasta. Este într-adevăr foarte important pentru mine. Sunt colecționar din Moldova și vă salut la mine pe canal. Numai bine!